mișcă totodată, tot te prefaci atât. S-a făcut roșu și la Tot te prefaci atâta. Mă prefac atâta, de-abia mai pot să mai merg, mă lasă genunchii. Ia uite, Ce nu pot te să lasă duc. genunchii? Haide odată. Hai, Ce, nu mai fac așa. haide, haide. Mi-ai dat și punga asta. Haide, mișcă-te că trebuie să vii la muncă, să muncim. Hai, Cine mi-a obosit picioarele? Dă-mi ăla înapoi. nu ți-a obosit niciun picior. Poate mi-a Nu că tu te prefaci, tu te prefaci ca să mă faci pe mine să muncesc mult. Așa că mișcă todată. Putoare ce ești. obosit picioarele. Putoare ce ești. Haide, dă-i drumul. Nu, stau aici. Nu, da. Treci, că din cauza ta vindem restaurantul. Treci, putoare ce ești, că începe meciul. Deci, din cauza mea? Da, treci. Uite de aia, că te prefaci și eu nu am pe cine să aduc la muncă. Da, mă, prefac. Haide. Ia uite, m-ai obligat să n-am nici cizma aia în picior. Lasă Pot cizma, așa. dă-o dracu. Păi de ce? Vrei să... Tu cât mai poți să te mai prefaci? Nu mă prefac. Nu te prefaci? Haide, mișcă, hai. Cuțu. Hai, mișcă odată că începe meciul. Deci dacă aș putea să fug după tine, să strântesc că Da, hai că poți să fugi, dar nu vrei.